Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Arena Medicală. Astăzi aducem în lumina reflectoarelor spectaculoasele rezultate obținute în medicina estetică, de la protezări mamare realizate cu scop terapeutic în cazul pacientelor diagnosticate cu cancer de sân și până la retușurile chirurgicale realizate domnișoarelor care și-au propus o schimbare majoră de look. Și n-avem noi atâtea minute la dispoziție cât să vorbim despre toate operațiile estetice care încarcă zilnic programul chirurgilor plasticieni. Frumusețea este darul lui Dumnezeu, spune Aristotel, în timp ce Molière era de părere că frumusețea chipului este o podoabă fragilă, o floare trecătoare, strălucire de o clipă și care nu-i legată decât de epidermă. Despre look-ul tânăr, răvășitor și senzual vorbim peste numai câteva minute. Acum deschidem jurnalul de sănătate. Adunarea legislativă din Rio de Janeiro a aprobat în primă instanță un proiect de lege care interzice chirurgia estetică la câini și pisici. La propunerea deputatei Grace Pareira, proiectul de lege nu va mai permite intervențiile destinate să modifice aspectul animalului în scop pur estetic. Excepțiile sunt cazurile în care operațiile se fac în scop medical. De acum încolo nu vor mai fi permise tăierea cozii, a unghiilor pisicilor sau a urechilor la unele rase de câini. Veterinarii care sfidează hotărârea riscând să fie excluși din rândul medicilor. Statul brazilian São Paulo a interzis încă de la începutul acestui an utilizarea animalelor la teste și experiențe în industria de cosmetice și parfumuri, dar nu și în cea a medicamentelor. Actrița Julia Roberts consideră că și-a asumat un risc privind cariera sa după ce a decis să nu facă operații estetice și spune că a recurs la yoga pentru a-și menține frumusețea naturală. Actrița în vârstă de 47 de ani, care este și imaginea unui celebru brand de cosmetice și parfumuri, a vorbit recent într-un interviu pentru revista You despre presiunile la care sunt supuse vedetele de la Hollywood pentru a recurge la operații estetice. După standardele de la Hollywood, cred că mi-am asumat deja un risc uriaș pentru că nu am apelat la lifting facial. Le-a spus celor de la firma a cărei imagine este că își dorește să fie un model care îmbătrânește. Actrița susține că a reușit să-și păstreze frumusețea naturală la vârsta a doua, practicând yoga la un nivel mult mai asumat și renunțând la toate lucrurile inutile din viața sa. Viața personală liniștită, despre care s-a scris și s-a vorbit foarte puțin în cazul lui Roberts, deși este o vedetă internațională de 20 de ani, a contribuit de asemenea la menținerea unui tonus și a unei imagini tinere. Este de părere vedeta. Annie Turner, cunoscută sub porecla Norma Slits, deține cea mai mare pereche de sân natural din lume. Aceștia cântăresc în jur de 50 de kilograme, iar circumferința pieptului ei este de 178 de centimetri, măsura la sutien 102 triplu Z. Chelsea este femeia cu cele mai mari implanturi mamare din lume. Sânii ei sunt măsura 164 XXX și cântăresc în jur de 23 de kilograme. Pentru a ajunge la astfel de dimensiuni, Chelsea a trecut prin 3 operații estetice. Intervențiile chirurgicale estetice reprezintă în definitiv o schimbare de imagine ce este resimțită intens de către psihic. Acestea pot schimba total optica vieții, planurile personale, profesionale și, nu în ultimul rând, percepția celor din jur. În România, din 10 paciente care trec pragul cabinetului unui medic estetician, 7 își doresc o mărire a sânilor, însă sunt dispuse să aleagă și alte intervenții. În România, din 10 paciente care trec pragul cabinetului unui medic estetician, 7 își doresc o mărire a sânilor, însă sunt dispuse să aleagă și alte intervenții, cum ar fi vibroliposucția, abdominoplastia, liftingul facial, injectările cu acid hialuronic și botox. Invitatul meu de astăzi, medicul plastician Bogdan Caraban, ne va dezvălui riscurile nespuse până acum ale acestor intervenții. În arena medicală a intrat medicul Bogdan Caraban, cu care avem de discutat subiecte nenumărate. Ele par să fie destul de interesante, se anunță palpitante, acum nu știu și cât de încurajatoare pentru cele care ne urmăresc. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Am spus noi că această chirurgie plastică, estetică, are un rol de a crește moralul celor care apelează la diversele tehnici, dar totodată există manevre pe care le faceți care vin în întâmpinarea pacientelor diagnosticate cu cancer. Și pentru că în Spitalul Județean Constanța deja s-au făcut primele operații de acest tip, aș vrea să încep prin a ne spune foarte pe scurt despre acest tratament estetic pe care îl primesc pacientele diagnosticate cu cancer și apoi să trecem noi în cea de-a doua parte, cea de înfrumusețare. Ok.
Ce pot să vă spun este că a fost o bucurie pentru noi în luna septembrie, când Comisia de Specialitate din cadrul Ministerului Sănătății a reușit, după ani de luptă, să nu credeți că a fost ușor, să introducă intervențiile de reconstrucție mamară după cancer ca și intervenții chirurgicale decontate de Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Până acum eram una din puținele țări din Europa în care aceste intervenții erau considerate intervenții cu scop estetic. Vreau să vă spun că în ultimele săptămâni am avut contact cu multe paciente care își doresc acest tip de reconstrucție și vreau să vă spun că pur și simplu am rămas uimit cât de bucuroase au fost că au, în sfârșit, după ani de zile, am paciente care au 6, 7, 10 ani, după ani de zile reușesc în mod gratuit să beneficieze despre o astfel de intervenție chirurgicală. Totuși, există o limitare pe lună sau trimestrială? Nu. Există o limitare din punct de vedere al bugetului. Casa Națională de Asigurări de Sănătate a dat un buget pentru fiecare județ, pentru centrele universitare în special și pentru municipiul București mai mult. În Constanța, cum am spus și cu alte prilejuri, avem un buget de 80.000 de lei, ceea ce înseamnă că vom reuși să facem în jur de 20 de paciente. Cam ăsta ar fi numărul de paciente pe an. Trebuie însă să nu bagatelizăm această intervenție chirurgicală. Este o intervenție chirurgicală de amploare, sau sunt intervenții chirurgicale de amploare, pentru că reconstrucția mamară se face în mai multe etape. Inițial se introduce, în funcție de tehnica folosită, se introduce un dispozitiv prin care se întinde pielea ca să putem apoi să introducem un implant mamar sau putem face o rotare de mușchi pentru a acoperi zona. Nu vreau să intru în prea multe detalii tehnice, dar bineînțeles că există limitări din toate punctele de vedere. Odată a bugetului, apoi trebuie ca pacienta respectivă să aibă indicație de reconstrucție mamară. Și această evaluare se face într-o echipă mixtă, cu oncolog, cu radioterapeut și până la urmă se pune indicația de reconstrucție mamară și noi, chirurgii plasticieni, efectuăm această reconstrucție. Exact cum spuneați și dumneavoastră, zilele trecute am realizat primele 2 intervenții chirurgicale în cadrul acestui program în județul Constanța. După campania media care a existat vis-a-vis de acest subiect, pot să vă spun că s-au adresat foarte multe doamne și urmează să operăm în continuare. Sper ca la anul, deja am discutat cu colegii noștri din București și sper ca la anul să avem un buget ceva mai mare. Deci lucrurile momentan sunt bune. Cele 2 paciente operate sunt foarte bine, una dintre ele chiar a fost externată astăzi. Deci am început cu dreptul, să spunem așa. Bravo, vă felicităm și felicitări și pentru noua funcție pe care o dețineți, șef de secție al secției de chirurgie plastică și reparatorie din cadrul Spitalului Județean Constanța. Trecem în cea de-a doua parte. Spuneam că vorbim despre frumusețe, despre retușuri, despre tot ceea ce poate fi modificat cu bisturiul și cu mâna și marea dibăcie a medicului plastician. Statisticile, ați văzut, spuneau că 7 din 10 tinere care se adresează plasticianului își doresc o augmentare mamară. Apoi, toate, în mod sigur, ar dori încă ceva în plus, depinde acum către ce zonă se direcționează. Vreau să-mi spuneți, această statistică este relevantă și pentru orașul în care dumneavoastră vă desfășurați activitatea? Deci, în primul rând, cred că această statistică este relevantă oriunde, nu numai în orașul nostru. Orice femeie, cred că în vremurile în care trăim, și-ar dori niște sâni noi. Dacă i-are prea mari, îi dorește mai mici, dacă i-are prea mici, îi dorește mai mari. Însă limitările la nivelul României sunt, cred că, de ordin material de cele mai multe ori. Sunt paciente care își doresc augmentarea sau mărirea de sân din diverse considerente.
de ordin social și așa mai departe, dar am avut și am paciente care pur și simplu au complexe deosebite vis-a-vis de aspectul sânilor și ajung la ușor sociopate vis-a-vis de această chestie. Vin și spun, dom'le, nu pot să mă dezbrac, nu pot să am o relație, nu pot să ies cu un bărbat datorită faptului că mi este foarte rușine să mă dezbrac. Sigur că sunt lucruri, asta trebuie să înțelegem, sunt lucruri care se pot face, lucruri care nu se pot face. Noi, chirurgii, să facem așa o mică glumă, suntem așa cam cum sunt croitorii, lucrăm cu materialul clientului. Deci, în momentul în care avem niște sâni de o calitate mai îndoielnică, să spunem așa, deci cu o formă lăsată de la mama natură, care nu este extraordinară, sigur că nu vom putea obține chiar acei sâni de revistă. Va fi o îmbunătățire absolut vizibilă și de către pacientă și de către anturaj. Dar trebuie să înțelegem că toate aceste intervenții sunt intervenții chirurgicale. Pacientele nu merg la coafor, își schimbă culoarea, nu le mai place, săptămâna asta merg și se vopsesc din nou. Sunt intervenții chirurgicale care, din păcate, au și riscuri. Ajungem să vorbim și despre ele, sunt destul de multe și spuneam eu în introducerea pe care aveam făcut-o că astăzi o să ni le spuneți pe toate, pentru că sunt unele care au rămas ascunse sau despre care nici măcar cele care au fost supuse unei astfel de intervenții nu au habar. Și asta pentru că nu au citit hârtiile sau pentru că medicul care le-a operat nu le-a oferit o înștiințare completă. Ajungem imediat să vorbim și despre acestea. Mi-a venit în minte în timp ce vorbeați despre această intervenție care nu este precum o vizită la coafor, mi-au venit în minte cazurile din mass media, acele domnișoare care sunt prezentate într-un mod excesiv, care încă mai poartă bustiere când merg pe stradă iarna, la asta mă refer, pentru a scoate proeminențele cât mai mult în evidență. Vreau să-mi spuneți, la o ultimă discuție pe care noi am făcut-o pe tema aceasta, ne vorbeați despre acele limite, despre un maxim al volumului pe care puteți să-l induceți unui sân și despre faptul că există riscuri odată cu depășirea acestui maxim. Totuși vedem în mass media, vedem în showbiz domnișoare care exagerează în mod voit, se expun unor riscuri mari, este și riscul la care medicul s-a expus în momentul în care a decis să facă acea intervenție chirurgicală. Cât la sută o astfel de manevră este justificată și cât la sută își asumă medicul responsabilitatea pentru ceea ce ar putea să urmeze, consecințele din viitor? Eu ce pot să vă spun este că ce am observat în mass media este că nevoia de penibil este destul de mare, eu cam așa o văd. Nu întotdeauna un sân foarte mare este un sân frumos. Deja în România noi am răsturnat absolut orice statistică internațională. Dacă peste tot în Europa se folosesc proteze mamare între 220 și un maxim de 350, eu vreau să vă spun că n-am mai pus proteze de sub 335-340 de mililitri de ceva timp. Deci în România, în primul rând că nu există o educație, cred că nu există o educație a pacientelor foarte bine făcută de către anturaj, de către medicul de familie sau de cine vreți dumneavoastră. Informațiile de pe internet de cele mai multe ori sunt foarte marketate și mă lovesc aproape zilnic de paciente care vin și spun cât îmi puneți. Trebuie să înțelegem că nu dimensiunea este importantă. Noi în momentul în care hotărâm un implant mamar, facem niște măsurători foarte exacte și avem posibilitatea de a recomanda pacientei, după aceste măsurători, implantul care îi se potrivește. Și atunci în România începe negocierea. Cum, îmi puneți numai 340? Vreau mai mult, vreau 400. Prietena mea are 400. Domnișoară, prietena dumneavoastră are 1,70 m și 60 de kilograme. Dumneavoastră aveți 1,50 m și 45 de kilograme. Dar chiar nu puteți să-mi puneți 400? Nu pot. Sigur că în momentul în care depășim anumite limite, deci practic să o luăm așa grosomodo,
o proteză mamară nu poate să depășească lățimea unui sân. În momentul în care am depășit lățimea unui sân, deja facem rabat. Trebuie să facem rabat ca și chirurgi. Și bineînțeles că și numărul complicațiilor poate crește. Care sunt acestea? Dacă tot ați menționat, care sunt acestea? De acolo, matematic, sânul unei femei are o anumită dimensiune. Eu pot să vă spun din experiența mea că am între 10 și 13,5 cm, ca și lățime, da? Implantele și ele în catalogele noastre sunt pe anumite lățimi. În momentul în care am un sân de 11 cm, să spun, și vreau să pun un implant de 12,5, trebuie să fac un rabat, nu? Pentru că pe 11 cm nu pot să pun 12,5. Și am varianta să ies în afara sânului, da? Să merg spre lateral și atunci domnișoara va avea așa niște mici pepeni sub braț, sau să merg către linia mediană, către mijloc. În momentul în care merg prea mult către linia mediană, poate să apară o complicație foarte severă denumită sinmastie. Adică, practic, sânii se unesc între ei. O complicație greu de rezolvat. De aceea eu sfătuiesc toate telespectatoarele dumneavoastră să asculte întotdeauna sfatul medicului la care merg la consultație. Pentru că noi, ca și medici, vă dați seama că nu ne dorim să avem complicații. Costul implantelor mamare este același, indiferent de mărimea implantului. Deci nu avem niciun avantaj, niciun dezavantaj dacă punem proteze mai mici. Dar eu consider că orice femeie trebuie să aibă niște sâni adaptați proporțiilor ei, da? În funcție de dimensiunea toracelui, în funcție de înălțime. Sunt foarte mulți factori pe care trebuie să-i luăm în calcul. Eu personal prefer să nu operez paciente care nu mi-ascultă indicațiile. Acum, sigur, nu sunt foarte strict. Dacă eu am recomandat o proteză de 350 de mililitri și la un moment dat, în urma unei negocieri așa foarte dure, ajungem la un implant de 370, o să-l pun. Dar dacă eu am recomandat 350 și pacienta îmi cere 450 sau 500, eu nu fac acest rabat. Pentru că această intervenție chirurgicală este o chestiune pe termen lung. Sânii pot să fie perfecți pentru 3 luni, 5 luni, 6 luni de zile cu niște implante mari. Dar ce se întâmplă peste 10 ani? Femeia respectivă care la 20 de ani și-a pus un implant de 500 de mililitri, ce va face când va avea 40 de ani? La 40 de ani va fi tot femeie și își va dori să aibă un sân frumos. În momentul în care avem un sân potrivit, la 10-15 ani de zile, dacă există o ptoză, cum spunem noi, un sân lăsat, putem scoate implantul și pune unul mai mare și atunci sânul se ridică. Dar dacă pun un implant de 500 de mililitri, cât pot eu să-i pun atunci ca să-i ridic sânul? Pe piață, care este cel mai mare implant care există? Deci, implantele pot să meargă până la 1 kilogram, până la 1 litru, până la 1000 de centimetri cubi. Dar eu vreau să vă spun că eu personal nu am pus implante mai mari de 550 de mililitri și din ce am mai auzit de la colegii mei de la București, cam cel mai mare implant pe care l-am auzit în România a fost cam de 700 de mililitri. Și nu vi se pare foarte mult? Este foarte mult. Aș sfătui doamnele care cred că este ușor să mergi cu 2 implante de 500 de mililitri, să ia 2 sticle de Coca-Cola de 500 de mililitri și să-și le agațe de gât și să meargă o zi întreagă cu ele. Și atunci vor observa că nu este foarte simplu. Care sunt cele mai neplăcute consecințe pe care le poate avea o astfel de operație? Că și despre părțile frumoase toată lumea vorbește. Da. Cele mai mari neplăceri pe care ar putea să le producă o astfel de intervenție. Și începem de la partea chirurgicală și terminăm cu cea legată de postură, de exemplu. Ce să vă spun? Trebuie să înțelegem că până la urmă, după cum v-am spus, implantul mamar este o intervenție chirurgicală, ca oricare alta. Care pe deasupra mai presupune și o anestezie generală. Asta e mai puțin important. Are și aceasta riscurile ei. Sigur că da. Până la urmă și o unghie încarnată poate avea complicațiile ei. Deci în momentul în care o pacientă vine pentru o intervenție chirurgicală, se expune unor riscuri. Unor riscuri generale, hematomul, deci o acumulare de sânge la nivelul buzunarului unde se bagă implantul. Da?
noi ne facem datoria ca și chirurgi și facem hemostază, cum spunem noi, deci oprim sângerarea cu un aparat electric special, dar nu avem cum să știm ce se va întâmpla la câteva ore după intervenție. Unul din vasele pe care noi l-am coagulat se poate desface și atunci apare acest hematom. Iar pacienta cum resimte acest lucru? Observă că sânul se umflă și devine dureros. Și în cazul ăsta ce faceți? În cazul ăsta se reintră în sala de operație, se găsește sursa de sângerare, se oprește și cu asta basta. Deci, așa din descriere pare ușor ca medic, dar pentru un pacient clar nu este un lucru plăcut. Nu este. Vreau să vă spun că ați abordat aceste complicații care pot să apară în cazul implantelor mamare. Dar haideți să nu speriem totuși telespectatoarele. Nu, în niciun să caz. le spunem că rata complicațiilor este foarte mică în implantul mamar. De ce? Pentru că acest implant mamar se face de vreo 50 de ani, mai exact din 1964. Se știu și bune și rele, s-au corectat anumite lucruri. Deci a devenit practic în toată lumea o intervenție chirurgicală de complexitate medie. Cea mai mare bucurie pentru doritoarele de implant mamar a fost acea veste conform căreia implantul nu se sparge. Nimic nu o să curgă dacă se sparge, deci măcar mitul acesta, un primul mit care a apărut odată cu zvonul și cu intrarea implantului mamar în țara noastră, a fost elucidat odată cu schimbarea calității, cu creșterea calității acestor produse și cu faptul că fiecare medic putea să-i recomande pacientei firme diferite, materiale diferite. Mi-aduc aminte perfect când, printr-o demonstrație în platoul emisiunii noastre, am călcat efectiv în picioare cu pantoful un implant și am înțeles clar că nu a reușit să-l pătrundă. Iar acela care era secționat din start arăta precum o gelatină ținută la congelator. Da, pot să vă spun că, bineînțeles că orice chestie care se studiază, în ultimii ani implantele sunt de o calitate superioară și vorbind de această chestiune despre care pomeneați dumneavoastră anterior, că acel gel nu curge, acel gel este un gel de ultimă generație numit gel coeziv. Deci, indiferent ce s-ar întâmpla, dacă, Doamne ferește, se sparge implantul, el nu curge să fie preluat de organism acel gel, acel silicon și să creeze anumite probleme. Iar o altă caracteristică importantă a acestor implante mamare de ultimă generație este că au un gel cu memorie. Deci, practic, indiferent cum am strânge, îmi pare rău că n-am adus astăzi un implant să ne jucăm un pic cu el, oricum am strânge acel implant, va reveni la forma inițială. Eu ce vreau să transmit telespectatorilor dumneavoastră este că, indiferent unde ar merge să-și facă această intervenție de implant mamar, nu trebuie întotdeauna să abordeze prețul. În lume, momentan, sunt mai multe firme care produc implante mamare. Fiecare implant mamar are costul lui, fiecare firmă produce la un anumit cost. Întotdeauna un preț foarte mic pe piață pentru o astfel de intervenție chirurgicală poate avea tot felul de vicii ascunse. Și eu le spun totdeauna pacientelor mele, le dau variante vis-a-vis de costurile pe care le-ar putea avea cu diferite tipuri de implante și le spun întotdeauna că ar fi bine să aleagă niște implante de foarte bună calitate pentru a avea cel puțin 10-15 ani de la intervenția chirurgicală, o garanție că nu se întâmplă nimic. Ați văzut un mare scandal care a fost anii trecuți cu niște proteze franțuzești care aveau nu știu ce fel de gel industrial. Ca să încheiem acest subiect, pentru că mai avem în categoria operațiilor estetice foarte multe altele de discutat, vreau să-mi spuneți cât de adevărat este că aceste ultime proteze care există pe piață, sunt de altfel și cele mai scumpe, au garanție toată viața. Și ce înseamnă ca un implant să garanteze toată viața? Și în acest răspuns vreau din tot sufletul să mai integrați încă unul, și anume ce face o femeie care ajunge la o vârstă avansată, al cărui sân nu mai stă așa cum ar trebui. Trebuie să Unde se ajunge? Trebuie să înțelegem chestiunea asta.
Asta este una din întrebările pe care mi-o pun, cred că 80% din pacientele care intră în cabinetul. Imaginați-vă că nu degeaba am ales și eu să vă adresez, tocmai pentru că în statistică figura foarte des. Ce trebuie să înțelegem despre această garanție care poate fi dată? În primul rând că este impropriu să dai garanție unei intervenții chirurgicale, pentru că discutăm despre un organism viu. În al doilea rând, garanția de care vorbiți este reală, dar este dată de producător, de producătorul de implant mamar, care garantează pacientei pe viață calitatea produsului lui. Deci, dacă, Doamne ferește, implantul se sparge sau se întâmplă ceva, va fi schimbat gratuit de către producător dar, atenție, intervenția chirurgicală nu este gratuită. Deci garanția se adresează implantului în sine. Pentru că, exact ca și la estetica facială, o intervenție chirurgicală la nivelul feței sau sânilor nu garantează că o domnișoară care și-a pus implante la 20 de ani și sânii stau foarte frumoși și foarte drepți, îi va avea la fel și la 80. Pentru că procesul de îmbătrânire va funcționa. Suntem supuși gravitației. Sânul se va lăsa cu sau fără implant mamar. Deci această garanție nu trebuie prost înțeleasă. Sigur că în momentul în care discutăm de o firmă de top și care dă garanție pe viață produsului, atunci deja discutăm despre un produs de foarte bună calitate. Dar nu e ca la mașini. Am garanție 10 ani, indiferent ce s-ar întâmpla. Pentru că discutăm de un organism viu. Femeile nemulțumite de aspectul zonei lor tale sunt atât de multe și își semnalează atât de multe nemulțumirile, încât am ajuns ca astăzi, în 2014, să începem să vorbim din ce în ce mai des despre chirurgia intimă. Știu că la Constanța veți demara un proiect în acest sens, așa că o să ne spuneți în minutele următoare, vreo 3-4 așa la număr, ce înseamnă chirurgia estetică în zona genitală. Dacă în urmă cu 10 ani, practic, citeam prin cărți despre chirurgia genitală, acum vreau să vă spun că este așa o adevărată modă. Una din cele mai cerute intervenții chirurgicale la nivel genital este labioplastia. Deci micșorarea dimensiunilor labiilor. Eu personal prefer să operez numai paciente care într-adevăr au nevoie de așa ceva. Am avut destul de multe în ultima perioadă și la fel femei complexate care îmi spuneau că nu pot avea un contact sexual normal datorită dimensiunii labiilor. Le-am operat, totul a fost foarte bine. Este o intervenție pe care și discutam cu colegii mei din București, tot așa o fac foarte frecvent. Deci, practic, este un trend. Următoarea chestiune, care este ceva mai nouă vis-a-vis de chirurgia genitală, să-i spunem așa, reprezintă rejuvenarea vaginală. Vaginul, în timpul vieții unei femei, datorită contactelor sexuale frecvente la anumite femei, datorită procesului de îmbătrânire, datorită nașterilor și așa mai departe, nu mai are aceeași sensibilitate ca la o vârstă tânără. Ba mai mult, își mărește dimensiunile. Multe femei sunt practic complexate de acest lucru, în primul rând că nu pot oferi o satisfacție partenerului, iar în al doilea rând că nu au plăcerea sexuală pe care o aveau înainte. Dacă o luăm așa istoric, primele lucruri care s-au făcut, în urmă cu câțiva ani, s-a făcut un transfer de grăsime la nivelul vaginului, deci practic s-a injectat grăsime pentru a micșora dimensiunea vaginului, acid hialuronic, se fac augmentări de punct G, deci mărirea punctului G, tocmai pentru a spori plăcerea sexuală. Apropo de acest lucru, există articole pe internet în care lumea își pune întrebarea unde este acest punct G. Da. Acum, asta m-am întrebat și eu întotdeauna. Păi bun, și cum injectați, cum îl măriți dacă nu prea știți care e acela? Este o chestiune de tehnică pe care am putea să o discutăm un pic mai greu la TV, dar vă spun că se injectează în zona unde se presupune că este punctul G la majoritatea femeilor.
O chestie de noutate pe care o să vă dezvălui aici în premieră la dumneavoastră în emisiune este că a apărut o nouă tehnică de rejuvenare vaginală și anume o rejuvenare vaginală cu laser. În clinica noastră noi am achiziționat un astfel de echipament. Practic este o intervenție nedureroasă care durează în jur de 15-20 de minute și care practic micșorează dimensiunea vaginului și în același timp elimină și stratul superficial, în așa fel încât doamna sau domnișoara respectivă are două beneficii. Odată, micșorarea dimensiunii vaginului și, în al doilea rând, creșterea sensibilității pe zona respectivă. În același timp, acest laser mai rezolvă și o problemă destul de delicată și anume incontinența urinară la femei, tot prin același mecanism. Dar în momentul acum comanda a fost lansată, probabil în câteva săptămâni va ajunge echipamentul și apoi promit că o să vin după ce voi face primele paciente, promit că o să vin și o să vă împărtășesc nu numai din ceea ce spun colegii noștri și producătorii despre acest echipament care se pare că este foarte la modă în Statele Unite, voi putea să vă împărtășesc din experiența personală și din experiența pacientelor mele. Bun, am vorbit despre sâni, am coborât, acum haideți să urcăm mai sus de sâni, să ajungem în zona buzelor și să încheiem discuția și întâlnirea de astăzi cu dumneavoastră cu zâmbetul pe buze, la propriu și la figurat. Despre hialuronii, despre botox s-a tot vorbit, ba erau recomandări că botoxul este mai eficient, ba că acidul hialuronic este mai spectaculos. La ora actuală, ce se injectează? Când, cum, cât de dureros este și să-mi spuneți dacă este adevărat că această mărire a buzelor nu are într-un procent mare rol estetic, ci pur modelistic. Păi, hai să vă spun un lucru. În primul rând că informațiile, după cum vedeți, informațiile de pe internet sunt de cele mai multe ori așa ușor bulversante. În primul rând că botoxul este o substanță paralizantă pe care dacă o injectăm în buze, nu cred că există o femeie pe lumea asta care să-și dorească să nu mai miște, da? Să nu mai miște buze. Singura substanță care se injectează la nivelul buzelor este acidul hialuronic. Și asta nu vă spun din punctul meu de vedere, ci este trendul internațional vis-a-vis de mărirea buzelor. Există și alte tehnici prin care putem mări buzele, dar singura procedură recunoscută la nivel mondial este aceea de mărire cu acid hialuronic. Deci botoxul nu se injectează niciodată în buze. Asta odată. Apoi, botoxul și acidul hialuronic sunt substanțe complementare. Nu putem înlocui botoxul cu acid hialuronic sau invers. Botoxul are anumite indicații pentru ridurile de expresie de la nivelul treimii superioare a feței. Acidul hialuronic are alte indicații pentru umplerea anumitor goluri, cum ar fi șanțurile nazogeniene, unde nu putem să injectăm botox, pentru buze, ridurile foarte profunde care nu răspund la toxina botulinică și așa mai departe. Deci sunt două lucruri total diferite. La nivelul buzelor, ce să vă spun, este un mare trend. Eu cred că cel puțin 30% din doamnele și domnișoarele de la oraș și-au făcut cel puțin o dată buze, dacă nu mai mult. Această intervenție este solicitată pentru conturarea feței, pentru modificarea structurii, imperfecțiuni? Păi hai să vă spun, sunt două categorii de paciente. Unele care au nevoie și care, într-adevăr, în economia feței, practic buzele sunt slab reprezentate, exact cum vă spuneam și la sâni, sunt niște măsuri ideale. Sunt niște măsurători pe care noi le putem face când facem o analiză facială și să ne dăm seama dacă buzele sunt mici, dacă nasul e mare, dacă urechile sunt mari și așa mai departe. Sunt paciente care au nevoie, într-adevăr, de o augmentare de buze și după această augmentare de buze, după această mărire de buze, practic, li se schimbă fizionomia facială în bine. Și sunt paciente care vin, își fac buzele pentru că este un trend. Au niște buze ok, dar vor niște buze mai mari.
Vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. Sper să ne revedem. Mai avem multe de vorbit. Într-o altă ediție o să facem acest lucru. Acum eu pe dumneavoastră vă invit să urmăriți cam ce înseamnă trendul la nivelul acestor buze. Intrăm în cabinetul medicului Bogdan Caraban și vedem în ce constă o astfel de procedură. Vă doriți buze mai pline, fără asimetrii sau fără riduri inestetice cauzate de înaintarea în vârstă? Injectarea buzelor cu acid hialuronic este intervenția potrivită pentru dumneavoastră. Indiferent de vârstă însă, puteți opta pentru această intervenție. Am mers cu Monica la clinica de chirurgie plastică Diantus Estet pentru a vedea cum arată o astfel de procedură. Salutare, dragilor! Cu mari emoții mă aflu la clinica domnului Dr. Caraban, aici unde am venit să-mi fac o schimbare de look, o schimbare de care vreau să mă bucur în noul an. Ei bine, domnul doctor mă va ajuta să am buze mai frumoase, buze mai sexy, așa că rămâneți cu ochii pe noi să vedeți schimbarea mea. Bună seara! Bună seara, Monica, bine ai venit! Bine v-am găsit! Tare bine să vă văd! Am venit să-mi fac buzele mai frumoase, să fiu pregătită pentru noul an. Ia să vedem! Acum să-mi spuneți dumneavoastră de ce aș avea nevoie. Păi, hai să facem o analiză facială, așa să vedem ce nu se încadrează în fizionomia ta. Te rog să stai fără să zâmbești. Deci ce văd eu în primul rând la buze? În primul rând este o ușoară asimetrie stânga-dreapta. Dacă o să te uiți în oglindă foarte atent, o să vezi că partea din stânga a buzei este un pic mai fără volum decât partea din dreapta. O să încercăm să le egalizăm. O să facem o anestezie. Prima dată o să dăm cu un spray anestezic, după care facem o anestezie ca la stomatologie cu un ac foarte, foarte fin. Buzele amorțesc cu totul și eu pot să-mi fac treaba fără să te doară absolut nimic. Hai să-ți explic un pic despre procedura în sine. O să facem o injectare cu acid hialuronic, o să folosim un vârf de gamă. De ce îți spun acest lucru? Pentru că acidul hialuronic folosit este foarte important. În România, momentan, sunt vreo 80 de produse pe bază de acid hialuronic, dar, din punctul meu de vedere, ca și chirurg plastician, doar 2 sau 3 sunt de calitate, nu dau complicații și nu creează probleme ulterioare. Deci, ce te sfătuiesc în continuare și ce trebuie să-ți sfătuiești și tu, prietenele și cunoștințele, întotdeauna să nu se uite la prețul unei injectări. Pentru că prețul nu întotdeauna reflectă realitatea. Un preț mic la un acid hialuronic poate crea probleme pe termen lung. Să începem procedura. Știați că acidul hialuronic se folosește deja de aproape 20 de ani în corecția ridurilor și mărirea buzelor? Această mucoploizaharidă naturală, identică în toate organismele vii, este esențială pentru menținerea apei în țesuturi. Fiecare membrană celulară, fiecare centimetru pătrat de piele conțin acid hialuronic. În estetică, acidul hialuronic poate fi utilizat în orice loc în care dorim puțin volum. Așadar, dacă vă deranjează lipsa de volum sau conturul buzelor dumneavoastră nu este foarte bine definit, prezintă asimetrii și colțurile gurii sunt poziționate diferit sau pur și simplu vreți să încercați o schimbare de look, puteți apela la soluțiile pe care vi le oferă chirurgia estetică. Recomand tuturor celor care vor să facă o schimbare să vină aici la domnul doctor, pentru că se merită.